cum arătați. Apropo de arătat, niște copii de la o școală din Criuleni, să vezi ce au făcut, vin la școală ca la sărbătoare, înținute una și una. Serios, încă de la începutul anului de învățământ, o școală din Criuleni a decis să adopte uniforma școlară pentru elevi din clasele gimnaziale. În așa mod, discriminarea este înlăturată printre tineri. Cel care a realizat hainele este și el, la rândul lui, un tânăr creator din Statele Unite ale Americii, care visează să ajungă pe podiumuri alături de grei mode internaționale pe covorul roșu. Din Criuleni este prima instituție din raion care a decis să introducă în regulamentul intern al școlii uniformele pentru elevi. Ideea a fost pe placul tuturor. Părinții nu-și mai fac griji cu ce să îmbrace pe cei mici de dimineață, iar elevii nu se mai judecă pe baza aparențelor. Mă simt foarte bine pentru că mă simt ca o elevă. Și la școală noi suntem toți egali, dar nu ne lăudăm cu hainele că unul este mai bogat, iar altul mai sărac, suntem toți egali. De când am uniforma nu mai am probleme dimineața cu ce să mă îmbrac sau ce pantaloni să-mi iau sau ce fustă. Îmi place uniforma? Îmi place și mă simt fenomenală în ea. E foarte comodă și mă simt în mine ca un adevărat gentleman. Ca părinte îmi este benefic, nu am probleme, fiindcă cu toate că este băiat, în orice dimineață nu vreau pantaloni negri la dungă, vreau bluși, nu vreau cămașa aceasta, vreau pulover, însă acum știe băiatul că este uniformă. Sunt foarte frumoși copiii, se simt foarte bine, este, să zicem așa, și o echitate între ei. Uniformele au toate același ton coloristic, doar că unii elevi și-au personalizat hainele cu anumite accesorii vestimentare. Cel care le-a făcut pe plac elevilor este un tânăr de 26 de ani din Criuleni, pasionat de modă. Timp de câteva luni, Stanislav Andriuță a lucrat cu fiecare copil în parte pentru a-i crea ținuta după bunul plac. Am fost la ei, am măsurat, adică le-am propus modele, stof. Până la urmă ne necesc cu modelul, fiecare părinte, fiecare copil știe unde ne aflăm, adică va fi o posibilitate să vină să mai corectăm câte ceva. Acum 5 ani, Stanislav a absolvit Facultatea de Industrie Ușoară, iar prima sa colecție i-a adus și primul premiu. Am participat cu colecția pe care am prezentat-o la teză de licență, am participat în Ucraina la o prezentare de modă, pentru care am luat locul întâi. Era o colecție pentru bărbați în stil sport. Aprecierile i-au dat un impuls să creeze și mai mult, așa că și-a amenajat un mic atelier de creație, unde petrece ore în șir doar el și imaginația. Se ambiționează să realizeze o colecție specială cu care să participe la prezentări de modă de peste hotare. Cel mai important este să ai talent și să ai dorință de a-ți îndeplini visul.